Salutare lume și bine v-am regăsit la un nou tutorial. Așa, astăzi vă voi arăta cum să vă descărcați Minecraft la Anchor 1.7.2. O să intrați pe linkul din descriere. Scuzați puțin, dar calculatorul meu puțin am virusat, puțin mai mult. Așa. Save file. Descarcă pur și simplu. Eu voi pune pauză până țin așa. Așa, mi s-a descarcat. Vrei da run. Next. Și eu nu voi da cum, dar vă voi arăta cum. Așa. Pentru că eu l-am instalat deja. Aici. Stați aici. Voi pune username-ul. Să fac ceva. Porta mea. Mai calm. Așa veți da pe play și... Gata. Și aici este Minecraft-ul. Așa. Am serverele să vadă că merge. Așa. Dați-vă. Merge. Deci, ne revedere, oameni buni și pa, pa!